Andrei Hodorog este doctorand și cercetător în inginerie cu experiență în Human-Computer Interaction, User Experience și procesarea limbajului natural cu ajutorul inteligenței artificiale. Dincolo de experiența sa academică, Andrei este o persoană cu autism și ADHD, voluntar activ în cadrul asociației Sunt Autist și fondator al comunității About ADHD Romania, care adună în jur de 5500 de persoane. Proiectul About ADHD România își propune să educe oamenii în legătură cu ADHD prin informații științifice și discuții cu profesioniști și persoane cu autism și ADHD. Am fondat o serie de portaluri caritabile și educaționale despre ADHD.ro, doctoradhd.ro, undegăsesc.net, care pun informații și resurse la dispoziția comunității cu autism și ADHD din România în mod gratuit. Mi se pare că noi suntem specialiști și noi știm despre ce e vorba, doar că de cele mai multe ori cel mai eficient este să stai jos cu persoana respectivă și să-i întrebi pe ei ce-i doare, care e problema, cum le-ar fi mai bine, ce ar funcționa pentru ei. Apropo de asta, o să-l invit acum și pe Andrei să ne povestească despre experiența lui. Andrei este una dintre persoanele cu lived experience, care nu numai că are experiența lui privată, dar are și o serie de inițiative în spate pe care le-a pornit pentru comunitatea oamenilor cu ADHD și autism din România. Și atunci aș vrea să ne povestească, Andrei, puțin despre experiența lui în a construi această comunitate, cam care sunt nevoile. Asta urma să te întreb dacă pot să vorbesc și despre mărturiile pe care le am, care reflectă experiențele altor persoane. Din fericire, experiența mea este una care a reușit să se transforme în ceva constructiv și să poată construi aceste comunități din motivația faptului că timp de aproape 14 ani, 12-14 ani, mi-a fost invalidat ipoteza faptului că aș putea avea ADHD pentru simplu fapt că mă puteam concentra la școală și aveam note mari și am terminat aproape șef de promoție. Nimeni nu mă credea și, evident, nu eram nici foarte hiperkinetic, adică nu erau simptome vizibile, chiar dacă gradul meu de afectare era unul foarte mare. Practic, cam atât mi-a luat până am găsit un specialist care să valideze ipoteza mea și pe care în cele din urmă l-am găsit și în Marea Britanie chiar. Din momentul în care am postulat ipoteza pentru prima dată aici, au durat încă 2 ani până când a fost validată. Deci, da, o călătorie foarte lungă și cauza principală, cred, este cea legată de mecanismele de compensare reciprocă între autism și ADHD. De exemplu, că aderam la rutine, faptul că eu aveam o anumită performanță pentru că imitam în mod mai mult sau mai puțin mecanic ceea ce făceau ceilalți și în felul ăsta învățam mai mult sau mai puțin mecanic, inclusiv la școală aveam o capacitate de memorare și o memorie fotografică extraordinară și în felul ăsta practic se mascau toate trăsăturile de ADHD. Evident, pe interior mă consumam foarte mult pentru a mă menține alert. Am început să mă automedichez cu cafea de pe la vârsta de 12 ani, am ajuns în cele din urmă să beau 8-9 espresso double shot în fiecare zi, energizante, seara să sting consumul cu puțin alcool. Deci vă dați seama cam unde s-a ajuns până când la 26 de ani, când mi-a fost în sfârșit validat diagnosticul, aveam probleme destul de semnificative cu memoria de lucru. Uitam și pașii esențiali din operații simple, precum îmbrăcatul, curatul de mâncare din frigider. Deci uitam efectiv ce doream să fac în momentul când treceam dintr-o cameră în alta. Deci cam acolo s-a ajuns cu memoria mea de lucru. Înainte să mă motivez să caut un medic care să-mi valideze ADHD-ul, am găsit aici în Cardiff, în Marea Britanie, unde locuiesc, clubul adulților cu demență instalat precoce. Și acolo vreau să mă duc prima dată.
Da, din fericire n-a mai fost cazul, pentru că tratamentul a reversat și tratamentul, dar și abordarea terapeutică potrivită, care a fost EMDR-ul. În cazul meu, nu funcționează pentru toată lumea, pentru fiecare funcționează altceva. Și a reușit în cazul meu să reverseze majoritatea comportamentelor maladaptive pe care mi le-am format, dar sunt cazuri de persoane cărora le ia mult mai mult timp. În momentul când am început să construiesc comunitatea About ADHD România, care, din câte știu, cel puțin pe partea de ADHD, este cam cea mai numeroasă de profil și totodată conține și cam cel mai mare număr de profesioniști, pentru care reprezintă atât un loc în care, în măsura timpului, oferă răspunsuri în mod voluntar, ei sunt marcați cu badge-ul de grup expert, dar în același timp se și informează, pentru că eu postez periodic cele mai noi studii din domeniu. În momentul când am creat această comunitate, nu exista, conform cunoștințelor mele, nici o traducere în limba română ghidurilor europene de bună practică, europene sau americane sau canadiene sau de oriunde, unde există protocoale clar stabilite în ceea ce privește nu doar tratamentul ADHD-ului, cât și tratamentul ADHD-ului combinat cu depresie, anxietate paroxistică, pentru că una este să avem ADHD-ul de sine stătător și alta este să avem ADHD-ul cu trăsături de anxietate sau trăsături depresive și alta este să avem o comorbiditate în adevăratul sens al cuvântului, în sensul în care acele trăsături de anxietate sau depresie sunt suficient de semnificative clinic încât să constituie practic tabloul definitoriu pentru un diagnostic de sine stătător. În cele din urmă, chiar luna trecută, mi-a fost aprobată traducerea pentru Declarația Internațională de Consens a Federației Mondiale a ADHD-ului, care conține 208 afirmații despre ADHD, provenite din literatura bazată pe dovezi, din meta-analize și meta-analize de rețea. Și acolo sunt răspunsurile pentru foarte multe mituri, ca să spun așa, care nu doar că preveneau persoanele să capete diagnosticul cel mai apropiat de realitate, că până la urmă nu este o știință exactă psihiatria, dar practic, inclusiv persoanele care reușeau în cele din urmă să capete un diagnostic, din diferite teme, refuzau tratamentul sau părinții refuzau tratamentul pentru copiilor sau era perpetuată această stigmă, adică oamenii practic preferau să aibă doar un diagnostic doar în ghilimele de rigoare, pentru că există afectare foarte mare și pe această arie. Oamenii preferau să aibă un diagnostic de depresie sau de anxietate, cu gândul că este unul tranzitoriu, mai degrabă decât să aibă un diagnostic de ADHD, care, conform cunoștințelor științifice pe care le avem la dispoziție în momentul de față, este un neurotip, deci este o configurație diferită a creierului, a sistemului de descărcare și preîncărcare dopaminergic din calea mezocorticolimbică, care rămâne mai mult sau mai puțin la fel pe tot parcursul vieții. Aceste tulburări de neurodezvoltare, respectiv ADHD-ul și autismul, și mai sunt și alte afecțiuni care ar putea fi incluse sub aceeași umbrelă, de exemplu, dislexia, dispraxia, discalculia. Ele, în momentul în care nu sunt identificate și evoluează practic, omul ajunge la maturitate și dezvoltă diferite strategii de adaptare, diferite mecanisme de coping, mai mult sau mai puțin sănătoase. Se instalează o depresie, o anxietate generalizată sau paroxistică, un burnout, o anxietate socială, o tulburare de personalitate, de exemplu. Toate acestea maschează neurostructura neurodivergentă și o neurostructură de autism sau de ADHD de multe ori nu iese la suprafață, cel puțin din punct de vedere clinic, decât în momentul în care omul intră într-un proces de psihoterapie și începe să
dea jos straturile de traumă sau straturile care sunt patologice din punct de vedere afectiv, unul câte unul. Și acesta este una din principalele probleme pe care le văd atât în ceea ce privește identificarea unui diagnostic de tulburare de neurodezvoltare la adulți, cât și în ceea ce privește faptul că dacă sunt patologizate anumite trăsături, fie în procesul de psihoterapie, fie în consultația cu un psihiatru, anumite trăsături care țin de neurostructura persoanei și, de exemplu, persoana este făcută să creadă că ar fi benefic să schimbe sau să elimine niște trăsături care țin practic de configurația creierului pe care o are, există riscul ca persoana să ajungă într-un proces de ură de sine care se amplifică cu fiecare ciclu, cu care încearcă și nu reușește să schimbe acele trăsături. Și ăsta este motivul pentru care consider că este nevoie de conștientizare în ceea ce privește existența ADHD-ului și autismului, dar și existența ADHD-ului și autismului la adulți, cât despre felul în care este definit, de exemplu, autismul înalt funcțional în manualul de statistică și diagnostică al tulburărilor mentale, în DSM. Punctul meu de vedere, însuși această nomenclatură, de exemplu, induce în eroare pentru că funcționalitatea sau felul în care este definit gradul de funcționalitate este relativ. Este relativ la un context. În primul rând. În al doilea rând, nu se evaluează sustenabilitatea. Dar eu depun foarte mult efort ca să pot avea acest nivel de funcționalitate care poate fi observat clinic. Până în ce punct pot eu susține acest efort și ce se întâmplă în momentul în care nu-l mai pot susține, pentru că avem multe mărturii ale persoanelor autiste adulte care, în momentul când au intrat într-un burnout autist, care nu este definit ca un diagnostic de sine stătător, își pierd o mare parte din abilități și sunt unele persoane care nu reușesc să și le recapete. Dar, din fericire, există aceste resurse, există site-ul despre ADHD.ro, există grupul prin care se pot informa atât persoanele care cred că ar putea să se confrunte cu ADHD sau cu autism, cât și pentru profesioniștii care doresc să afle mai multe. Ok, mulțumim frumos, Andrei, pentru expoziție. Mi se pare un lucru excepțional și chiar te felicit pentru inițiativa cu grupul, comunitatea de care ne vorbeai și despre toate resursele respective. Și da, iată, există această nevoie foarte puternică. Din păcate, există în continuare foarte mulți psihologi, chiar psihiatri, care nu sunt conștienți că ADHD-ul există și la adulți. Aș vrea să punctez doar un ultim punct. Da, te rog. Cred că este important să conștientizăm faptul că România încă funcționează atât după DSM-4 cât și după ICD-10. Înțeleg că nu se poate face încă upgrade-ul, ca să zic așa, la ICD-11 pentru că abia, din câte am înțeles, a fost tradusă varianta oficială și în limba română, însă DSM-5, versiunea revizuită, din câte știu, a apărut din septembrie 2013, deci sunt 11 ani. Și problema principală este că în DSM-4 nu există nicio mențiune sau există o mențiune foarte vagă conform căreia ADHD-ul ar putea să persiste până la vârsta adultă, dar nu există criterii de includere sau criterii de excludere pentru adulți și în mod similar și în ceea ce privește autismul există mențiuni foarte vagi sau aproape inexistente referitoare la persistența până la vârsta adultă. Și o altă problemă pe care o ridică tot acest ghidaj pe care încă îl avem după versiunea 4 a DSM-ului este legată de coexistența autismului și ADHD-ului, pentru că abia în DSM-5 a fost specificat faptul că cele două neurotipuri, sau de fapt neurotipul mixt poate fi prezent. Da, și așa este. Ca specialiștii să conștientizeze aceste lucruri și este important și pentru psihoterapeuți să conștientizeze momentul în care persoana nu mai face progres în psihoterapie, știu că codul deontologic prevede că ar trebui eventual să trimitem clientul la un coleg care are mai multă experiență pe pariile
pe care clientul este afectat, ar trebui poate să conștientizăm și această posibilitate ca clientul nostru să se confrunte cu o tulburare de neurodezvoltare, pentru că ar putea fi extrem de benefic pentru viața sa să fie identificat acest lucru. Da, absolut. Neurodivergențele sunt extrem de importante și pot fi, la rândul lor, un factor de risc pentru a dezvolta diverse alte probleme de sănătate mentală. Pentru că în momentul în care ești cronic neînțeles, stigmatizat, se zice că ești leneș, că ești brânză bună în burduf de câine, dau citate din ce îmi povesteau clienții. Ești șeimuit la școală, că nu ești atent, că ești obraznic și așa mai departe, asta în mod evident apoi niște probleme. După cum ziceam, sunt o grămadă de factori sociali implicați și, bun, sigur, aici e o discuție foarte lungă de purtat pe neurodivergențe, dar, în orice caz, mie mi se pare excelent faptul că, Andrei, ai construit această comunitate și există toate aceste resurse și prin asta poți să amplifici vocea persoanelor care trăiesc cu o neurodivergență, ceea ce, da, este important și pentru, inclusiv, iată, pentru tot acest proces de co-creare. Și din considerentul că mi-aminteam, când citeam pe Reddit, pe subredditul legat de ADHD, erau multe persoane care scriau: se vede că acest ghid de intervenție pentru o persoană cu ADHD n-a fost scris de cineva cu ADHD. Apropo de a răspunde eficient sau nu la nevoile reale ale persoanelor care au nevoie de susținere. Acum, aș vrea să trec la... Da, zi, te rog, foarte scurt. Nu mai avem timp. Foarte scurt. În afară de asta, e importantă cu crearea, mai ales pentru faptul că ADHD-ul și autismul sunt condiții eterogene, adică afectează fiecare persoană într-un mod diferit. Ariile de afectare sunt diferite și de aceea nu putem avea prea multă rigiditate în ceea ce privește un cadru standardizat de intervenție terapeutică. Bun. Haideți să mergem atunci la întrebări. Timpul ne presează foarte, foarte tare. Cum spunea și Emilia, dacă doriți să adresați orice fel de întrebare, vă rugăm să folosiți secțiunea Q&As. Avem deja o întrebare de la colega noastră din Choice, Mădălina Sava. Bună seara tuturor, o discuție necesară. Mă bucur că are loc. Am o întrebare pentru toți participanții. Cum putem merge mai departe cu acest demers? De ce fel de co-creare ar fi nevoie, astfel încât recomandările din rapoartele prezentate astăzi, being raportul Consiliului Economic și Social, să fie implementate și transformate în politici publice? Ce instituții și ce persoane ar trebui să fie implicate în co-creare? Haideți să vedem cine își dorește să dea un răspuns în început de răspuns, no pressure. Până la urmă suntem aici să facem schimb de idei. Zi, Andrei. Da, aș putea eu să spun despre un lucru care este cumva overlooked. Profesioniștii, ok, au parte de o formare în abordarea terapeutică pe care doresc să se specializeze, însă uită poate de faptul că o resursă este tocmai persoanele afectate, experiențele persoanelor afectate de diferite probleme de sănătate mentală și nu numai. Deci cred că comunitatea persoanelor afectate care există la Facebook posibilitatea de a posta anonim, de exemplu, prin care persoanele care încă nu au curajul să se afișeze public cu identitatea lor pot folosi această funcție și să participe în co-creare, inclusiv în cadrul unei comunități de pe rețele de socializare. Deci, cred că în primul rând ar trebui să participe persoanele afectate prin experiențele lor, în funcție de care, până la urmă, ar trebui adaptate abordările terapeutice.